Piața camerelor de bord se schimbă vizibil. Dacă până nu demult rezoluția 4K era rezervată modelelor scumpe, astăzi lucrurile arată diferit. Camerele 4K câștigă tot mai mult teren, iar prețurile, surprinzător, încep să coboare. A800SE, un model propus de 70 mai, este un exemplu clar al acestei tendințe. O cameră auto 4K cu un set de funcții complet, dar cu un preț care nu te sperie. În acest video vedem ce știe să facă, unde impresionează și unde mai are de lucru. Modelul filmează în 4K la 30 de cadre pe secundă, cu un unghi larg de 140 de grade. Are Night Vision pentru filmări clare pe timp de noapte, înregistrare de urgență și înregistrare în buclă ca să nu rămâi fără spațiu pe card. O controlezi vocal sau din aplicație, primești funcții ADAS și detectarea automată a accidentelor. Monitorizarea parcării este disponibilă, dar doar cu kitul de alimentare 70 mai, vândut separat. Întrebarea e simplă, chiar merită sau există compromisuri ascunse? Hai să vedem! În continuare, urmează un clip care demonstrează performanțele camerei pe timp de zi. Vă las să vă faceți propria părere, dar nu uitați să setați rezoluția la 4K. Iar în primul comentariu, găsiți și clasamentul celor mai bune camere de bord. Vizionare plăcută! Iar după ce vezi clipul, spune-mi în comentarii ce părere ai despre performanța camerei.